Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Mare scandal la Casa Albă. Și o să încerc astăzi să nu vă spun ceea ce s-a spus până acum. Sunt foarte, foarte multe reacții, atât din mass media, dar mai ales din clasa politică, atât din Statele Unite ale Americii, cât și din Europa. O să încerc astăzi să mă axez pe trei lucruri. O să încerc să vă arăt că aceste lucruri care s-au întâmplat acum erau previzibile, iar eu, în mai multe materiale pe care le-am făcut, le-am prezis pentru că Trump, evident, era un om favorabil Rusiei, încă de acum 7-8 luni, de când a blocat ajutorul pentru Ucraina, ajutorul Statelor Unite ale Americii pentru Ucraina. Pe al doilea aspect, o să încerc să analizez împreună cu dumneavoastră rușinea de la Casa Albă, pentru că altfel n-am cum să o numesc, scandalul acela în care, din păcate, Zelensky a fost atras și a și căzut în capcană, în bârlogul lui Trump, unde s-au comportat atât Trump cât și vicepreședintele american precum niște bully. Mai ales mi se pare foarte important modul în care Vance, J.D. Vance, a încercat să-l atâțe și a și reușit să-l atâțe pe președintele Zelensky într-o capcană, în care, din păcate, a căzut. Pentru că nu trebuia, după părerea mea, singurul lucru care poate fi reproșat președintelui Zelensky este că a căzut în acea capcană care se prefigura a fi. Dar Zelensky nu este un diplomat, așa că nu putem să-i reproșăm acest lucru, pentru că a răspuns precum un șef de stat. Și al treilea aspect, o să încerc să văd și partea bună din toată această situație, pentru că imediat după atacul mărșav asupra lui Zelensky, au fost niște reacții europene foarte, foarte importante și foarte, foarte susținătoare, ca să le spun așa, pentru președintele Zelensky. Și acest lucru poate duce, după părerea mea, la niște lucruri foarte bune pentru Europa, pentru că Europa, dacă se unește împreună cu Marea Britanie, Statele Unite ale Americii, supremația americană va cădea cu siguranță pe locul 2. Și vă spun și de ce, pentru că în momentul de față, oricum Statele Unite ale Americii nu mai este liderul de facto, este un lider doar așa un lider politic de ocazie, pentru că, sigur, Statele Unite ale Americii nu mai reprezintă lumea liberă în momentul de față. Prin tot ceea ce a făcut și în România în ultima săptămână cu frații Tate, de exemplu, o rușine, o mizerie ordinară, și presiunile care s-au făcut acum 2 săptămâni de acest măgar, că altfel nu pot să-l numesc, acest bandit fascist, J.D. Vance, care a venit să ne urecheze pe toți. A venit la Bruxelles, nu la Bruxelles, la München, a fost conferința de la München, summitul de la München, și a urecheat pe rând pe toți șefii de state. Inclusiv a urecheat pe Marea Britanie, cu care Statele Unite ale Americii au o relație foarte strânsă. Așadar, Europa are șansa de a se trezi și de a se debarasa de acest balast care în momentul de față se numește Statele Unite ale Americii, pentru că nimeni nu mai crede în Statele Unite ale Americii ca lider al lumii libere. Nici Japonia, nici Taiwanul, nici Coreea de Sud, nici Australia, nici Canada, nimeni, nici o țară din Uniunea Europeană respectabilă nu mai crede în Statele Unite ale Americii ca lider și ca far călăuzitor, așa cum se spune. Și acum, ca să nu ne lungim pe această analiză, pe care o vom mai continua, o să încerc să vă arăt ceva foarte, foarte interesant. O să încerc să vă arăt
Poate mulți care urmăriți acest canal știți despre ce e vorba. Sunt totuși oameni care nu au urmărit canalul acesta de la bun început. Și atunci am zis, haideți să vă arăt ce spuneam eu acus prin septembrie, pe la mijlocul lui septembrie, despre Trump. Candidatul american la președinție, Kamala Harris, și-a anunțat sprijinul pentru Ucraina în războiul cu Rusia, iar candidatul american Donald Trump, potrivit acesteia, se va preda în 24 de ore după ce a devenit liderul țării. Întrebat de gazda dezbaterii dacă doriți ca Ucraina să câștige războiul, Trump a evitat de 2 ori un răspuns direct și a spus că este în interesul Statelor Unite ca războiul să se încheie. Trump a mai spus că ar putea pune capăt războiului din Ucraina înainte să preia mandatul. Ceea ce o să fac este să vorbesc cu unul, o să vorbesc cu celălalt, o să-i aduc împreună, a spus Trump. El s-a plâns că Statele Unite au dat Ucrainei între 250 și 250 și 275 de miliarde de dolari, zicea atunci, apoi a zis 500 de miliarde, între timp s-au făcut 350. Deci Trump, nu mai avem nicio nevoie de nicio dovadă că Trump este un mincinos, un farseur. 35 de miliarde de dolari ajutoare, în timp ce țările europene au dat doar între 100 și 150 de miliarde de dolari, deși sunt situate mai aproape de Ucraina. Discursul direct al lui Trump: vreau să se oprească războiul, vreau să salvez vieți care sunt irosite, oamenii sunt uciși cu milioane. Milioane! Este mult mai rău decât cifrele pe care le obțineți, care sunt false. Am relații bune atât cu Putin cât și cu Zelensky. Mă respectă și nu îl respectă pe Biden și nici măcar nu vorbesc cu el. Ați observat, cred că Trump a zis de vreo 10 sau de 15 ori de Biden ieri, acuzându-l pe Biden de tot felul de chestii, de tot felul de lucruri, de tot felul de lucruri nefăcute. Acum ne jucăm cu focul în ceea ce privește lumea a treia, a mai spus Trump. Acesta a reamintit că Putin are arme nucleare și le poate folosi. De ce oare a amintit? Nu vă mai dau mai departe. Găsiți foarte multe materiale în care spuneam că Trump este noul Nero al Imperiului Roman. Așa vă spuneam. El va prăbuși, el va da foc, el ar putea da foc, spuneam eu, Americii. Și de ce spuneam aceste lucruri? Pentru că vedeam foarte bine ce se întâmplă cu Statele Unite ale Americii. Și la un moment dat, asta vreau să vă arăt, de aici a pornit toată harababura, din păcate. I'm talking about the kind of diplomacy that's going to end the destruction of your country. Yes, but if you are not strong... Mr. President, with respect, I think it's disrespectful for you to come into the Oval Office and try to litigate this in front of the American media. Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems. You should be thanking the President for trying to bring an end to this conflict. Have you ever been to Ukraine that you say what problems we have? I have been to. Come once. I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring them on a propaganda tour, Mr. President. Do you disagree that you've had problems bringing people into your military? We have problems. And do you think that it's respectful to come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to prevent the destruction of your country? A lot of questions. Let's start from the beginning. Sure. First of all, during the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future. God bless. Bun. God bless. God bless. You will not have. Nu o să intrăm în această discuție. Toată lumea a văzut. Toată lumea a văzut. Ce a urmat a fost un lucru mizerabil pentru Statele Unite ale Americii și pentru întreaga lume liberă care se uita cu ochii mirați că așa ceva s-ar putea întâmpla. Da, s-ar putea întâmpla și s-a întâmplat pentru că
Iată ce mai spuneam eu despre Este sau nu Trump. Donald Trump agentul Rusiei pe nume de cod Krasnov, despre care Al-Nur Musaev, fostul șef al KGB-ului din Kazakhstan, face dezvăluiri? În acest moment, sincer, nu știu ce să vă spun, pentru că nu au apărut și alte dovezi decât declarația acestuia scrisă pe Facebook. Și aș pune în discuție că poate omul nostru, Musaev, vrea să se afirme și totuși, cu această dorință de a se afirma, riscă foarte, foarte mult cu aceste dezvăluiri, pentru că știm foarte bine ce i s-ar putea întâmpla. Chit că Kazahstanul nu este Rusia, dar brațul lung al Rusiei a apărut din acest punct de vedere în locuri mult mai îndepărtate, precum Marea Britanie sau chiar Statele Unite ale Americii. Bun. Ca să nu ne lungim foarte mult pe treaba asta, totuși trebuie spuse niște lucruri, după părerea mea, foarte, foarte importante. Poate că generalul Musaev, fostul șef al spionajului kazah, exagerează. Poate că nu este așa. Dar în ultimele 2 săptămâni, tot ceea ce a făcut Donald Trump, absolut tot, nu doar cu Ucraina, ci și cu Europa, spunând că Europa, Uniunea Europeană mai precis, este de vină pentru toate relele care i s-au întâmplat Americii, că vrea să o distrugă, că Uniunea Europeană vrea să distrugă Statele Unite ale Americii, că profită de Statele Unite ale Americii, tot ceea ce a făcut și în legătură cu declarațiile referitoare la Rusia, la pace, la războiul din Ucraina. Ieri a devenit evident că acest Donald Trump și administrația lui fascistă, pentru că este o administrație fascistă, dovedit fascistă, prin tot felul de declarații, tot felul de simboluri, ridicarea mâinii mai multor, precum naziștii, mai multor oficiali americani, numai Trump n-am făcut încă, dar mă aștept să o facă și el. Deci, Trump, în momentul de față, este un lider în ghilimele, al lumii libere, în ghilimele, lider, așa cum vă spuneam, care joacă după cum Rusia i-o cere. Și îmi pun întrebarea dacă cumva Al-Nur Musaev, acest general kazah de inteligență, nu are dreptate. Oare acest Donald Trump nu este cumva și Krasnov din 1987? Iar dacă oricum nu este, de ce face el toate aceste declarații și acțiuni împotriva lumii libere? Pentru că el oricum, în momentul de față, face jocul Rusiei, oameni buni. Face jocul Rusiei și o să încerc să extrag mai multe articole din presa ucraineană. În momentul de față este mare agitație, nu doar în Ucraina, este mare agitație în întreg teritoriul european, pentru că Europa nu s-a așteptat la așa ceva, nu se aștepta ca americanii să joace atât de murdar pro-Putin, pro-Rusia. De fapt, a și văzut ieri reacția lui Medvedev, care l-a catalogat pe Zelensky insolent pig. Adică porc nerecunoscător. Îmi pare rău că trebuie să traduc asemenea lucruri despre președintele Zelensky, care l-ați văzut ieri în ce poziție jalnică a fost atras de către cei de la Casa Albă. O rușine pentru toată America și pentru toată lumea liberă, pentru că așa ceva nu s-a întâmplat niciodată. Omul obosit de 3 ani de război. Se vedea vizibil pe el supărat, obosit, încărcat, încolțit de acești nenorociți, de acești 2 nenorociți care sunt dispuși să dea foc Statelor Unite ale Americii și lumii libere, precum o făcea Nero. Da? Acești 2 oameni care conduc în momentul de față Statele Unite ale Americii. Ce spune presa?
Administrația Trump ar putea opri toate livrările curente de ajutor militar către Ucraina. Păi nu asta își dorește Rusia? Asta își dorește Rusia. Administrația Trump ia în considerare întreruperea tuturor livrărilor actuale de ajutor militar către Ucraina, spun cei de la Washington Post, citând un oficial al administrației. Încă o chestie foarte groaznică care s-a întâmplat ieri. Președintele Zelenski a fost practic dat afară din Casa Albă. I s-a cerut să plece, el și ucrainenilor, celor din delegația ucraineană. O chestie care nu s-a mai văzut, nu s-a mai auzit în lume. O chestie rușinoasă, care ne întoarce în urmă cu 2000 de ani. 2000 de ani. Nu știu dacă s-au întâmplat lucruri de asemenea. Atunci se mai tăiau capete ale soliilor și ale oamenilor, ale diplomaților. Incredibil. Publicația notează că încetarea tuturor livrărilor curente de ajutor militar către Ucraina poate avea loc ca răspuns la declarațiile președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky în biroul oval de vineri și la intransigența sa în procesul de pace. Decizia, dacă ar fi luată, ar acoperi radarele, vehiculele, muniții și rachete în valoare de miliarde de dolari care așteaptă să fie expediate în Ucraina prin mecanismul de reducere a armelor al președintelui, a spus oficialul care a vorbit sub rezerva anonimatului. Păi da, că săptămâna aceasta la început l-am văzut pe Elon Musk, că își punea întrebarea, da, de ce să nu dăm să vindem arme rușilor? Pe bune! Să vindem arme rușilor. Ce înseamnă asta, oameni buni? Ce înseamnă asta? Nu mai dăm arme ucrainenilor și le vindem rușilor ca să le dea în cap europenilor să distrugă Uniunea Europeană. Va fi un război de care pe care și sigur că da, nu doar Uniunea Europeană, ci și America va avea de suferit din acest lucru. Nu doar cu imaginea, ci și economic. Veți vedea, dacă continuă și nu se potolesc, cei de la Casa Albă vor avea niște surprize. Vor pierde tot imperiul, nu doar supremația americană. Vor pierde totul. Poate că și ăsta e scopul agentului Krasnov, să distrugă Statele Unite ale Americii din interior. The Washington Post ia în considerare reținerea armelor pentru Ucraina, care se ferește de o invazie pe scară largă a Rusiei, se apără, de fapt, ar fi fost traducerea, subliniază, de fapt, deteriorarea bruscă a relațiilor dintre foștii aliați în urma unui schimb controversat din biroul oval între Zelensky, președintele Donald Trump și vicepreședintele DJ Vance, cum îi spun eu. Oficialul a respins ideea că confruntarea lui Trump și Vance cu Zelensky a fost deliberată și a remarcat că s-au făcut eforturi pentru a crea un ton mai pozitiv pe plan mai pozitiv în planificarea întâlnirii, așa cum indică respingerea de către Trump a acuzațiilor că Zelensky este un dictator. Cum ce a precedat știm cu toții și nu o să intrăm în aceste detalii. Vom merge doar și vom încerca să vedem ce spune și Rubio, că pe mulți oameni, pe mulți ziariști vedeam săptămâna trecută vorbi foarte frumos de Rubio, că Rubio este un elegant, este un moderat, că Rubio nu este de acord cu ce zice J.D. Vance, cu ce face Elon Musk. Iată ce zice Rubio. Rubio spune că Zelensky ar trebui să-și ceară scuze pentru fiasco de la Casa Albă. Deci, pe bune, tot Zelensky care a fost efectiv șifonat de către cei doi fasciști să-și ceară scuze. E drăguț ce se întâmplă în Statele Unite ale Americii. Drăguț în ghilimele, pentru că de fapt este rușinos. Mizerabil chiar, de-a dreptul. Secretarul de stat al Statelor Unite, Marco Rubio, consideră că președintele ucrainean Zelensky ar trebui să-și ceară scuze pentru că ar fi transformat o întâlnire de la Casa Albă cu președintele Donald Trump și vicepreședintele J.D. Vance într-un fiasco pentru el. Sigur, președintele Zelensky nu a fost diplomat și v-am spus, nu trebuia să răspundă, dar
să ajungi să-și ceri scuze pentru că răspunzi la niște atacuri murdare, mărșave, care au fost premeditate cu siguranță, pentru că toată această scenetă a fost jucată anterior. Deci ei s-au pregătit cum să-l atace pe Zelenski, ce să spună, cum să-l provoace. Zelenski nu trebuia să răspundă, dar a răspuns. Dar răspunzând, nu îl face un om responsabil de acest lucru, pentru că el este totuși președintele unei țări în război de 3 ani și trebuie să aibă o anumită alură, o anumită demnitate. Nu poate să vorbească precum un ambasador sau precum un ministru de externe sau un alt oficial ucrainean care ar fi putut să înghită mult. Iată că Zelenski n-a înghițit și le-a arătat ăstora în mod foarte elegant și fără să-i jignească, cu toate că el la rândul său a fost foarte jignit, le-a arătat ora exactă, adică cine este agresorul, cine este susținătorul, susținătorul agresorului, cumva a slăbit Ucraina prin tot felul de declarații, pentru că toate declarațiile lui Donald Trump sunt în favoarea lui Putin și a regimului criminal de la Moscova, da? A regimului criminal de la Kremlin. Inclusiv acele lucruri, nu vrei să faci pace, nu vrei să negociezi, nu vrei să cedezi, oprește-te, trimiți oameni la moarte, pentru că toate aceste lucruri sunt în retorica Kremlinului. Iar Trump, în momentul de face exact retorica Kremlinului, exact ca și un agent de influență rus. Chiar dacă nu este, el o face. Așa, mai departe, într-un interviu pentru CNN, Rubio a pus la îndoială dacă liderul ucrainean își dorește cu adevărat pace în războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Păi da, deci să nu spună la fel ca și Putin și ăsta. Zelenski nu a avut nevoie să meargă acolo și să devină un antagonist, zice Rubio. Ce frumos. Când începi să vorbești despre asta în mod agresiv, iar președintele face înțelegeri, a făcut înțelegeri toată viața lui, deals, he done deals, probabil he's done deal with Putin too. Nu vei aduce oameni la masă. Și așa începi să te gândești că poate Zelenski nu vrea un acord de pace, el spune că vrea, dar poate că nu vrea. Sigur, Zelenski vrea ca oamenii lui să-i moară și țara lui să fie băgată în ruine, nu? Că asta ne spune și Putin, că Zelenski devină pentru război. Iar porcăria asta, când o mai auzim cu Donald Trump care ne spune că dacă ar fi fost el președinte, nu ar fi existat război, păi nu ar fi existat război în Ucraina pentru că ar fi pus Ucraina pe tavă Rusiei și atunci n-ar fi existat război sau ucrainenii ar fi fost rezistat foarte puțin. Noroc că a fost administrația Biden care a susținut necondiționat Ucraina, pentru că văzut de fapt unde este pericolul rusesc și că de fapt Rusia nu doar pe Ucraina vrea să pună lăbuța, ci și pe o parte bună din Europa, adică și din România. Aici a fost toată șmecheria, ca să spun așa, iar nu trebuie confundat un stat agresor cu un stat agresat. Un stat agresat precum Ucraina se apără, iar statul agresor, Rusia, pierde oameni. L-am văzut pe Trump ieri că mii de oameni de ruși, cu ruși avea el probleme, că îi părea rău de ruși că mor în Ucraina. Pe bune. Bun. Mergem mai departe și vorbim și despre ceea ce spune Zelenski, care încearcă să fie în continuare diplomat și spune că relațiile cu Statele Unite ale Americii sunt mai mult decât 2 președinți. Așa este. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a spus că fără sprijinul SUA, Ucraina ar avea dificultăți în a controla Rusia și că relația dintre Ucraina și SUA este mai mult decât 2 președinți. Zelensky, în timpul unui interviu pentru Fox News, a spus că Ucraina ar putea controla Rusia
că dacă Ucraina ar putea fi controlată de către Rusia, fără sprijinul continuu al SUA, ar fi un lucru rău. Au spus că le-ar fi greu și de aceea era acolo, în Statele Unite. Și a mai adăugat că Ucraina nu-și poate pierde libertatea, rușii au venit pe teritoriul nostru, în casele noastre, au ucis atâția oameni. Dar uite, de asta spune doar că Putin este un tip grozav, nu? Cine spune că Putin este un tip grozav? Păi cine altul decât Trump. Și Trump l-a mai lăudat și pe Kim Jong-un, pe liderul nord-corean. Spun că e un tip deștept, că îi merge mintea, că face și drege. Încă o știre foarte interesantă. Zelenski despre disputa de la Casa Albă. Trebuie să înțelegem poziția Ucrainei, spune acesta. Pentru un interviu la Fox News, pentru că Fox News, trebuie să amintim că este oficiosul de presă al lui Trump, al lui Donald Trump, așa cum TASS-ul este oficiosul de presă al lui Putin. Președintele ucrainean Zelenski a răspuns la o întrebare despre dacă ar dori să-și ceară scuze omologului său american Donald Trump după o dispută la Casa Albă. Deci tot Zelenski, după ce a fost umilit și atacat mișelește, premeditat, așa cum vă spuneam, să-și ceară scuze. Ce bună întrebare pune Fox News. Mi se pare de cel mai prost gust să faci un astfel de presă în secolul 21. Zelenski a răspuns la întrebare spunând că nu cred că am făcut nimic rău, cu tot respectul pentru democrație și mass media, cred că trebuie să înțelegem poziția Ucrainei. Cred că a fost o situație proastă, sunt întotdeauna deschis către mass media, dar asta ar fi trebuit să se întâmple cu ușile închise. Spune Zelenski, vreau ca partenerii noștri să ne înțeleagă corect. Șeful statului a mai adăugat că le este foarte recunoscător americanilor și lui Trump pentru tot sprijinul lor, dar consideră că trebuie să fim de aceeași parte. Pentru că da, iată că Statele Unite ale Americii se poziționează de partea răului în acest moment. Și dacă ne aducem aminte și de Elon Musk, care spunea săptămâna aceasta, își punea problema de ce n-ar da ei arme rușilor, de ce n-ar vinde arme rușilor, deja înțelegem de ce parte s-a poziționat Statele Unite ale Americii. Nu cred că vor da arme rușilor, pentru că mai este totuși acolo un congres și niște senatori republicani care au niște sânge în instalație și puțină demnitate. Dar această declarație a lui Elon Musk mi se pare a fi un lucru care nu s-a mai întâmplat până acum. Nimeni n-a mai auzit așa ceva. Statele Unite ale Americii, care înainte apărau libertatea și democrația în lume, ne aducem și noi aminte pe vremea lui Ceaușescu, de exemplu Ana Blandiana, care a fost apărată și prezentată la Vocea Americii și la Europa Liberă, da? Astfel de oameni apăra Statele Unite ale Americii acum 40 de ani, acum aproape jumătate de secol, așa? Și astăzi Statele Unite ale Americii apără niște infractori, niște proxeneți, niște violatori și am văzut foarte bine cum au reușit să extragă pe frații Tate din România, care aveau dosare penale, erau sub control judiciar, nu aveau voie să părăsească, erau în arest la domiciliu, mai precis. Nu puteau părăsi România. Iar băiatul ăsta mai mare, al lui Trump, Donald Jr. Trump, am înțeles că este prieten foarte bun cu frații Tate și că el ar fi pus la cale toată această operațiune de salvare a violatorilor prin Bessent, care a transmis ministrului de externe Emil Hurezeanu că Statele Unite ale Americii îi vrea. În orice caz nu trebuia să dăm curs unei astfel de mizerii
diplomatice. Este o rușine atât pe obrazul Statelor Unite ale Americii, cât și pe obrazul României. Și întreaga Europa se întreabă cum de s-a ajuns la așa ceva. Bun. Americanii trebuie să conștientizeze foarte mult că Trump este un om care poate să le dărâme foarte, foarte ușor în momentul de față șandrama, ori este nebun, ori este vândut, ori este, așa cum spune spionul, șeful spionajului kazah, Alnur Musaev, a fost sau n-a fost Trump victima unui compromat în 1987, pe vremea când se deplasa în Uniunea Sovietică, și dacă a fost racolat din 87, atunci treburile sunt clare. Nu mai avem, cum zic americanii în justiție, no further questions. Zelenski a adăugat că le este foarte recunoscător americanilor și lui Trump, bla bla bla. Întrebat dacă Trump a fost prea aproape de Putin, așa cum au susținut unii democrați, Zelenski a spus, am vorbit despre asta. Zelenski a remarcat că Trump a spus că nu vrea să fie la mijloc, dar vreau să fie mai mult de partea noastră, a spus Zelenski. Jurnalistul a întrebat și pe Zelenski dacă crede că altercația este planificată. Acesta a spus că este o situație foarte dificilă și cred că nu ar dori să piardă sprijinul partenerilor săi din Statele Unite ale Americii. Așa, din păcate, trebuia să răspundă Zelenski la toate provocările la care a fost supus înainte și nu a răspuns, din păcate. Și mai petrecem puțin timp, discutăm despre hărți, pentru că, iată, n-am putut discuta nimic despre război în sine, ci mai mult despre partea externă a războiului, care este de asemenea foarte, foarte importantă, pentru că dacă Ucraina pierde ajutorul american, va fi un lucru foarte, foarte greu și dificil pentru ucraineni să îl înlocuiască. Și ne uităm peste hărți din săptămână în săptămână și vedem ce s-a întâmplat, așa cum vă arătam și ieri. Da, din păcate, rușii în ultima lună au avansat. Acest avans în zona de la sud de Pokrovsk, cel mai bine se vede, da, că în ultimele 3 săptămâni, 4 săptămâni, rușii au avansat foarte mult în această zonă. În ultima săptămână s-a mai domolit puțin avansul. Dacă ne uităm în zona Constantinivka, la sud de Sloviansk, vedem puțină mișcare și aici, nu foarte multă. Și așa mai departe, în zona mai de la nord, unde au fost niște avansuri, dar niște avansuri destul de timide, ca să le spun așa. Bun, în hărțile Institutului pentru Studiul Războiului pe care le vedem acum aici, apare și faptul că în regiunea Kursk, rușii tot continuă să pună presiune, să elibereze regiunea rusească Kursk, dar nu au reușit să facă niciun avans în acest sens. Luptele au continuat la nord-vest de Sugia, lângă Taraia Sorocina, și la nord de Sugia, la Malaya Locnaia, așa cum se poate vedea în această hartă. Deci, un pic cam înghețat frontul, cu mici recuperări de teritorii rusești în ultima lună. În Harkiv, așa cum se vede, sunt confruntări, dar frontul este stabil. În Lugansk sunt 10 ciocniri cel puțin în ultimele 24 de ore. Pe partea de Ceasov Iar, pe 28 februarie, vedem că, într-adevăr, rușii
puțin câte puțin înaintează. Forțele ruse, despre Torez discutăm acum și avem următoarea informație. Forțele ruse au continuat operațiunea ofensivă în direcția Toretsk, dar nu au avansat. Pe lângă aceste lucruri, v-am spus și ieri, această zonă la sud de Toretsk a fost străpunsă de către armata ucraineană și nu știu dacă va exista, dacă se va reuși o străpungere și din nord, dinspre Drujba, atunci ucrainenii ar putea încerca o încercuire a rușilor la Toretsk. Dar este prematur să spunem acest lucru. La Pokrovsk, așa cum se poate vedea din imagini, frontul este stabil, cu toate că rușii au avansat și aici puțin. Aici avem Kurahove, unde frontul este fierbinte, dar în momentul de față stabil. Velica, Novosilka, aceasta este harta confruntărilor. Și aici întreaga hartă a regiunii Donetsk cu 13-14 confruntări, dacă nu mă înșel. În sud, în Zaporojie și în Herson, așa cum se poate observa, fronturi stabile. Și cu această prezentare a hărților, închei analiza de astăzi. Dacă v-a plăcut materialul și ați găsit informații utile în el și considerați că ar trebui distribuite pentru a ajunge la cât mai multă lume, vă mulțumesc că o faceți. Suntem cu toți alături de Ucraina, întreaga lume liberă. Ați văzut și presa din Europa, ați văzut și liderii din Europa sunt alături de Ucraina. În acest rău care i s-a întâmplat Ucrainei ieri, văd și o parte pozitivă, adică în Uniunea Europeană, țările din Uniunea Europeană pot să se unească și mai mult. Și aici nu mă refer la Ungaria și la Slovacia, care vor cânta în trâmbița lui Putin în continuare, dar mă refer la faptul că țările puternice din Uniunea Europeană vor conștientiza pericolul rusesc și se vor uni și prin această unitate Europa va deveni mai puternică, iar America va decădea. Un weekend plăcut tuturor!